ne bagați în nou glob. O să mai încet sunetul pentru că n-am auzit foarte, nu m-am auzit foarte bine, am auzit vocea mea acolo. Bun, continuăm episodul din Minecraft. Stai să întorc și telefonul ca lumea. Hai mă, ok. Asta e spitalul, cum am spus pe episodul anterior. Uite, spitalul e acolo, ăla e acolo. Ăla m-am gândit eu că e o scenă de muzică, dar nu vine de nimeni la ora asta. Trebuie vă spune un comentariu dacă vreți să mai fac episoade astea scurte. Nu uitați să pasați butonul de like. Astăzi am uitat la episodul vostru. Îmi pare că nu m-am auzit, n-ați auzit foarte bine vocea mea, că am fost sau pe mai mic, așa mai mic, să mă auziți. Dacă vine ploaia în Minecraft, acum ca lumea, frate, vă aud, să mă auziți. Cum să vă spun eu că... Chiar domnul Skeleton, vrei să bagi muzică? Da, vreau muzică. Oh, salut, ce faci? Uite, ți-am pregătit spitalul, da. Uite o scenă de muzică, da, șmecher. Și câte like-uri vrei să strânge Skeleton? 50 de like-uri. Bă, ești prost? Bă, ești nebun? Bă, bună, 50 de like-uri, asta este de. Dacă strânge peste 50 de like-uri, vreau promite, cum te cheamă? Georgie, dacă strânge peste 50 de like-uri, promit eu, cu Georgie, strânge 100 de like-uri. Dacă mai fac serii cu Georgie. Georgie, da, bo, ce este? Nimic, stau de poză. Bravo, măi! Ești cel mai tare coleg al meu. Oh, mersi. Apropo, ai grijă cu zombie. Ce vreau să vorbesc, că locuitesc cu stai de aici, frate. Domnul Schelet, aveți grijă. Ce s-a întâmplat? Te urci pe scări, că scuze. Nu auzi nimic. De ce nu te urci, băiatul, flăcăule, așa? Dar te-am pus scări, te urci. Ca să nu te duci tu în stânga-dreapta, ca să ne dusage. George al meu, flăcăul meu, băiatul meu, cred că prietenul meu, George, că-mi dă reclamă. Stați un pic, îmi dă iarăși lagul măsii în cur. Stați un pic, îmi dă iarăși măta în cur de reclame. Oh my god, nu mai sunt pe bălă astea măși de-astea. Uite, e femeia asta tot fac. Să-mi dispare asta și nu care. Bă, frate, când fac un live, gata, îți dă reclamă la jocurile astea indie. Dați un pic. Am zis, am vrut să ies cu când am spus chestia asta. Să onerați cuvântul ăla. Hai mă, joc tâmpit. Vedeți ce se întâmplă dacă nu fac live-ul ca lume. Stați un pic, gata, ne-am revenit. Georgie, care, dacă strângem peste 50 de like-uri, vă promit ei ca să-ți dea 5 like. Cât? 30 de like-uri. 30 de like-uri? Wow, ești cel mai tare. Și cât vrei mai strângem pe like-uri? Dacă strângem peste 50 de like-uri, vă promit eu cu Vali, strângem împreună 50 de like-uri. Exact, Georgie, exact. Da, și ce ai construit aici? Am construit, uite, acolo vrea să fac abonații. Da. Și acolo e un spital în spate, vezi? Da, îl văd. Georgie, ce faci? Ce să construi? Pe mine. Corpul meu de schelet. Bă, ești prost? Da, vreau și caracterul meu, adică să fie caracter imens. Păi așa spune, măi, nebunule, prietenul meu. Vrea George al meu, Skeleton, vrea să fie, îl fac pe el de Skeleton. Doar ăsta un pic. Doar alb? Da, alb, mă faci. Păi așa îmi spune, frate. Bine, frate, du-te să mă faci. Oh my god, vrea fratele meu să fac pe el ca Skeleton, ok? Păi spune-mi așa. Stai să văd câți metri să-i fac corpul. Georgie, da. Cât te vreau să te fac? Ca mine, așa mai micuț, uite așa. Aha, așa. Ok, mă, o să mă descurc, cred că o să mă descurc acum. Acum îl fac și pe prietenul meu, Skeleton. Nu pot să cred că nu mă atacă. Da, nu te atac, stai liniștit. Când dacă ești pe viață, te omor. Oh, ok. Băi, să dacă vă jucați Minecraft-ul ăsta pe telefon, să nu vă despunați. Mamă, ești nebun. Uite așa, este pe tine, pe lângă corpul tău. E bine, băi, e că bine acolo. Plece, stați un pic, îmi dă iarăși reclamă, bat picioarele. În lagul măsii. Oh my god, stați un pic că ne-a făcut lagul. Nu știu ce-am face mereu lagurile astea Minecraft. Ok, să facem prietenul meu Skeletonul, îi fac lui corpul. Așa. Georgie,
Mosule! Da! Da, uite, e bine corpul tău până acum? Da, e destul de bine, m-am uitat. M-am grăbit să stau de poză. Păi spune așa, mă, ia să mă uit la tine. Aha, mai am nevoie de fac corpul tău atât. Și mâinile, picioarele. Picioarele am făcut. Acum trebuie să facem spatele scheletonului. Să vedem câte porci are, cât are. Asta să vezi câte pulpe are. Stai să mă ia pulpele astea, cum foc, aoleu, aoleu. Prietenul meu, nu ia să iau, nu e foc. Ești bine? Da. Să nu mori, bă. Stai în siguranță, prostule. Deci, e aproape, mai doar două îmi trebuie. Ok. Ok, stai să mergem. 1, 2, 3, atât. Și acum începem cu astea. Cu spatele. Ok, scheletonul meu. Doamne, scuzați-mi, dragent, îmi face mama mea să se duci lemne în casă, ce fac? Un pic, acum este aproape gata, să domnul skeleton al meu, prietenul meu. Așa. Să pic că o să termin live-ul în 2 minute. Fac doar corpul lui. Ești nebun cum ți-am neatras. Și acum să fac capul. Cum să-i fac capul? La cap nu mă știu să fac foarte bine în capul lui de skeleton. Ok, facem așa capul. Nu mă las. Bă, vedeți că mamele de obicei nu te lasă să-ți faci live-urile. Stați să picăm de iarăși reclamă. Stați să picăm de iarăși tâmpitul ăsta de joc. Tâmpit, măta în cul. De nenorocitul morții mătii. Îmi dai mie reclamă ca să nu fac și-o live-ul. Stați puțin 5 minute. Trebuie să ne dispare puțin reclamă să începem episodul mai mult timp. Bă, frate, când bag episodul, gata, bă, ești prost, bă, nebunule. Ok? Ok, o să fie gata. Caracterul skeleton o să fie gata. Ok, am fost fac prietenul meu skeleton, fac domnul skeleton. Ok, fac capul, acum capul. E pătrat capul, nu e rotund, e mai ca să fie pătrat. Ok? Atât. Vedem capul. Păi, e ușor de să fac un skeleton. Vedeți că e ușor, vedeți? Ok. Să ne vedem un ochi încolo și un ochi, what the fuck. Ok, dar tot. O să vedeți că de obicei nu mă las mai lăsa. Bă, ești nebun, ești destul de bine. Acum gura. Gura să fie mai just, așa frumos. Mamă, ești nebun, ești și caracterul lor. Așa, cu mâna asta spre mine un pic, atât, boss. Atât, bă, ești nebun, ești destul de bine. Skeletonul. Așa, asta are un arc în mână, trebuie să fac și arcul. Păi ești destul de tare ne-ai ieșit caracterul ăsta. Păi ești nebun, fac arc. Nu mai bine îi fac o sabie și atât ce să fac altceva. Ok, îi fac o sabie de lemn. Atât ce să fac. Așa, o sabie facem de domnul prietenul meu skeleton. Ok, am frumos o sabie. Și să închidem urechile de la el, nu are urechi, are skeletonul. Ok. Ok. Și mai... pe punem... Trebuie să stau și la animale, mai YouTube... Ce părere să vedeți că mă nervează, de obicei nu mă lasă, ca să fac și un live-uri, că se dați... Bă, este să zic și eu live mai devreme. Că... Trebuie să fac focul, trebuie să dau la animale în seara asta. Am totul mai repede. Hai mă, nu te grăbi. Grăbește-te, te rog frumos. Hai mă, cu reclamele, mă, și încurc. Cred că o să încheiem episodul de astăzi. Cred că o să continui când viu de la animale. Cred că o să continui când viu de la termin cu animalele.
Dacă mai avem una, vom termina boss. Complete. Ok? Mai avem o mână de făcut la ăsta. La prietenul meu Skeleton. Ok, am făcut la fel mâna. Asta e mâna lui, asta mâna este a lui jos. Asta e a lui mână, este jos. Pe asta e a lui, e mâna lui jos. Ok. Destul de bine. Domnul Skeleton. La luptă. Wow. Wow, cum e și caracterul. Ok, o să ne auzim data viitoare. Sper că v-a plăcut această serie. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și stai să-i spun la prieteni dacă îi convine, dacă îi place cum i-am făcut capul. Prietene, da, uite, ți-am făcut corpul. Ia, uite, wow, ești nebun, mergi să zic. Vali, adică caracter, Vali, te duci să faci episod, adică să dai la animale. Bă, bine, Skeleton, ne auzim, bă, băieți. Sper că v-a plăcut această serie. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!